Salut, mă numesc Aluca și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Amintiri și mărturii ale doamnei Ionăscu Ruxandra despre anii 50. Unchiul ei a făcut pușcărie. Victor, nu, că el nu a intrat în război. Unchiul ei a făcut pușcărie. Din verișorii, deci, ăsta Virgil, Eugen, ăștia au făcut pușcărie, care v-am spus verii mama. Au făcut pușcărie, Bubu, cel puțin 4 sau 5 care au făcut pușcărie. Cel puțin 4-5 dintre aceștia. Dar Bubu și cu Bubu, Virgil și Eugen, ăștia au fost închiși. Bubu mai mult, ăștia las mai puțin. Acolo la tanti Elena Capătă, iar au avut un frate Emil. Dar stați puțin, că Bubu când a fugit, că Bubu la un moment dat a fugit ca să nu-l mai aresteze. Și l-a ajutat o unguroaică, care era iubita lui și nu știu cât timp a putut să-l ascundă. Pe urmă l-au prins și l-au dus. Și l-au ascuns și cumnatul lui mama, și unchiul Naftailă, care a căsătorit cu o soră de-a lui mama, cu sora Tante Otilia, și el era pantofar. Și ăsta l-a ascuns un tip și el a fost închis. A suferit. Cred că... și din familia cealaltă, cu Bubu, mai erau niște veri, Tibi și încă vreo doi. Vă spun, vreo 5-6 au fost închiși pe vremea aia, din familie. Unchiul Emil, Bubu, Virgil, Eugen, Emil de la tanti Nuții Capătă, fratele ei, dar care ăsta au bănuit Bubu că ar fi datorită bătăi și nu știu ce ar fi spus despre el, unde este. Asta. Și frații ăștia care au fost Tiberiu, peste deal, fuseseră Cheaburi, tata lor țărăniți și ăștia au fost închiși. Are vreo 2 frate. Cred că vreo 7 oameni din familie au fost închiși. 7-8 oameni. Dacă luăm așa cu toți care au mai ajutat și au făcut. Cam așa 7-8 oameni. Toate familiile au suferit, să știți, că toate familiile au suferit. Au suferit mulți. Au fost vremuri crunce. Și erau ăia, cum spune, erau experția sovietici, cum le spunea. Comisari care veneau și conduceau sovromurile, pădurile. Sovrom nu știu care. Trimiteau grâu românesc în Rusia și pe urmă ei îl trimeau înapoi și cu ajutorul sovietic. Ne țin minte că erau, când au murit Stalin. În 53 sau nu știu. 53. Și era așa spre toamnă. Și noi au luat și ne-a dus demonstrații în centru, în Piața Unirii, aici. Și să stăm. Au fost și prostuți de ăția care au mai plâns. Și noi ce făceam cu fratele meu și veneam acasă, mama, cum hai de mine, și ce bine, că o dată noi. Și nu-i bine să te bucuri de Marta nimănui, dar bine că s-a dus, că am scăpat de grijă. Și țin minte că se făceau și am mers acolo și să strigăm, să nu știu. O prea am strigat, că nu ne trăgeam, făceau aia acolo, nu știu cum. Strigau, nu țin minte cu fratele meu, aveam o deviză. Marea Uniune Sovietică care ne ajută și ne spunea Marea Cusarea, Marea Cusarea, Marea Cusarea. Și când striga când spunea Marea Cusarea, știam noi ce stăm, că știm de care ajutor. Dar făceam mama către mine, să nu vă scape gura, că e bai așa mai de noi. Noi cântam cu mama 3 culori în casă, imnul regal, cântam Deșteaptă-te române, Treceți batalioane Carpații. Mama ne-a învățat din fiecare, chiar dacă nu le știam pe toate, dar fragmente din ele le știam, 3 culori cunosc, pentru noi v-am spus, imnul. Noi le știam, Cora Unirii, noi știam o parte din ele și le cântam în casă cu mama. Și mama, dacă vă prind, vă dați seama, nenorocini. Și cam asta a fost. Cu Marea Cusară mergeam la defilare, spuneau URSS, bastionul păcinei. Și noi ziceam cu fratele meu, URSS, bastonul păciei, URSS. Și credeam și că, dar noi nici într-o caz nu vreau să strigăm așa, URSS, bastonul păciei.
și eu în facultate era să o pățesc urât. În primul an de facultate eu nu mă duceam la rusă. Am fost și o corigentă în liceu la rusă, în clasa 7. Nu puteam să sufăr și nu puteam să sufăr, nu știu de ce.